Numele meu este Valentin Popescu, sunt medic specialist chirurgie generală, cadru universitar al RUMF Carol Davila în funcție de asistent universitar și practicant de medicină integrativă și totodată practic electrochimioterapia. Electrochimioterapia este o alternativă la variantele de tratament clasice. Este o tehnică complementară care vine în sprijinul chirurgiei și a radiochimioterapiei în cazurile care sunt depășite de multe ori de alternativele terapeutice. Aici putem vorbi de tumori care sunt neoperabile, de tumori care sunt rezistente la chimioterapie, la radioterapie, care nu mai răspund la aceste variante convenționale. Și totodată poate fi și terapie cu viză curativă, care vindecă anumite tumori din primă fază, atâta timp cât avem un examen histopatologic al lor și știm exact ce fel de tumor este. Este o procedură relativ simplă, eficientă, cu o durată de timp scurtă, care nu necesită spitalizarea atâta timp cât vorbim de tumorile care se află la nivelul pielii, da? Pentru că astea sunt cele mai comune ținte, tumorile cutanate sau metastazele cutanate, atât în tipurile de tumori de piele, cât și metastazele ale altor tumori. Tehnica în sine presupune introducerea unor electrozi, da? Practic, imaginați-vă niște ace care sunt seriate, ace de dimensiuni mici, subțiri, ba chiar mai mici decât acul obișnuit de seringă, da? Care se introduc în tumoră și se merge seriat pe toată suprafața tumorii, imediat după ce a fost introdus un chimioterapeutic. De obicei se folosește cisplatinul sau bleomicina. Ele se preferă a fi introduse în mod sistemic, adică se face o perfuzie cu 8 minute fix înainte de administrarea acestor electrozi, prin care se dă curent electric în cadrul tumorilor, da, care vor fi electroporate, da, adică se fac niște găuri în celulele tumorale, prin care chimioterapeuticul este prins, după care celulele își revin, se închid și astfel ele nu sunt distruse termic sau chimic, ci ele vor intra într-o moarte programată, așa numită medical vorbind apoptoză. Deci ele vor fi programate să moară. Da? Acest proces este foarte important pentru că nu declanșează inflamație, nu declanșează un răspuns agresiv din partea organismului și totodată nu distruge celulele sănătoase. În mod normal nu ar trebui să doară această terapie, se face sub anestezie generală intravenoasă. Bine, se poate face și sub anestezie generală când vorbim de tumorile profunde, pentru că putem trata la fel de bine metastaze hepatice, pancreatice, dar asta necesită un context de bloc operator, de chirurgie care să permită accesul spre aceste organe. Dar având în vedere că pacientul este analgosedat, spunem noi, el nu simte durerea în momentul administrării, cu atât mai puțin înțepătura, deci înțepătura cu electrozii nu. Singura chestie pe care o poate resimți ulterior este efectul curentului electric care trece prin mușchi și provoacă contracții și poate să simtă dureri musculare ca după un efort intens, un fel de febră musculară. Deci, terapia aceasta este dovedită ca eficacitate în multiple studii la nivel european. Este practicată de mai bine de 25 de ani la nivelul Europei în multe state din vest. Am putea enumera aici Franța, Germania, Slovenia, Italia, vecinii noștri, Ungaria, Marea Britanie, Irlanda. E foarte răspândită, are inclusiv ghid european. Ea în sine reduce riscurile față de chimioterapie prin faptul că introduce țintit moleculele de chimioterapeutic. Se folosesc doze de până la de 10.000 de ori mai mici decât într-o cură de chimioterapie, dar ea vine ca și o completare a terapiilor convenționale. Da? Deci pacientul care alege să facă electrochimioterapie nu înseamnă că merge să facă doar acest tip de terapie. Trebuie să înțeleagă că este o terapie complexă, cancerul în sine este o boală complexă care presupune multiple mijloace de tratament, iar pacientul trebuie să facă tot efortul să lupte pe toate fronturile pentru a putea învinge o astfel de boală. Orice tratament, inclusiv orice aliment pe lumea asta, are indicații și contraindicații. Orice intervenție umană asupra
alt om, alt corp, alt organism presupune niște indicații și niște contraindicații. Nici electrochimioterapia nu face excepție de la chestia asta. Dar este o terapie care este grevată de mult mai puține complicații, incidente și, hai să spunem, efecte negative decât alternativele terapeutice. Nu e de primă intenție pentru pacienții care au tumori primitive, primare, care pot fi extrase chirurgical și tratate convențional. Da? Cu câteva excepții. Și aici ar fi carcinomul bazocelular, care răspunde foarte bine și pentru care electrochimioterapia poate fi utilizată singură și are efect curativ. La fel de bine nu este indicată ca terapie pacienților care au un status metabolic ce nu permite efectuarea anesteziei. Pentru că riscul de a avea efecte negative datorită durerii pe care le simte și de a avea un infarct, de a avea o altă problemă, este mult mai mare decât beneficiu. Deci, starea metabolică a pacientului trebuie să fie una care să permită atât actul anestezic, cât și electrochimioterapia. Altfel, inclusiv implanturile care au un substrat electronic, să zicem un pacemaker sau o pompă de insulină automată sau chestii de genul ăsta, pot fi contraindicații relative. Pentru pacemaker, de exemplu, pentru stimulatoarele cardiace, aparatul vine cu un dispozitiv de sincronizare cardiacă și atunci nu există riscul de a provoca leziuni decât dacă se face deasupra toracelui pe partea cu implantul propriu-zis. Altfel, la distanță, nu sunt astfel de probleme. Da, se poate face în România, ea este disponibilă de 4 ani de zile în România, în această clinică, în Immunomedica. Este singurul aparat din țară, la ora actuală. Ne-am chinuit foarte mult să aducem pacienților din România această tehnică, care, v-am zis, în Europa este practicată de mai bine de 25 de ani. Gradul de informare, din nefericire, este unul precar. Sunt puțini specialiști care au auzit de această tehnică, sunt și mai puțini pacienți care au aflat de ea. De obicei, varianta prin care s-a auzit de ea a fost mai nou, prin asociațiile de pacienți și, foarte curios, am avut surprinderea să aflu de la pacienții care au venit pentru această terapie că au aflat de la clinicile din Germania, Austria, în care se tratau, contactând medicii de acolo, spunându-le că electrochimioterapia ar fi o soluție terapeutică pentru ei și zicându-le, băi, dar voi în România nu aveți unde să faceți electrochimioterapie? Și băi, n-am auzit pe nimeni. Și atunci, fiind un singur producător la nivel european, am zis, băi, hai că întrebăm furnizorul unde a distribuit aparate să vedem dacă în România există vreunul. Și atunci au aflat că, băi, există totuși la București un aparat, nu vrei să te duci acolo să încerci? Deci au aflat mai repede din străinătate decât la noi din țară. Premiera națională în electrochimioterapie a fost undeva acum 4 ani, în luna noiembrie. Am avut primul pacient, un caz de melanom, la un pacient tânăr, circa 40 de ani, care a refuzat tratamentele convenționale. După ce tumora a fost excizată de 2 ori, a recidivat și în deznădejdea lui a rămas fără opțiuni terapeutice la acel moment și a venit într-un stadiu 4, o tumoră diseminată atât la nivelul toracelui cât și la nivelul ganglionilor din axilă, la care am aplicat 4 ședințe de electrochimioterapie. Un caz care, zic eu, că dovedește eficacitatea acestei terapii, fiindcă în urma celor 4 tratamente, durata de viață s-a îmbunătățit semnificativ. Știm foarte bine că un melanom netratat are cam 6 luni durată de viață, iar o recidivă de melanom chiar mai puțin de atât. Pacientul nostru a reușit să aibă o supraviețuire de 2 ani după recidivă și cel mai important lucru, și subliniez chestia asta pe electrochimioterapie, este calitatea vieții.
Nu a avut de suferit de pe urma tumorilor. Tumorile au progresat foarte lent. A fost primele 2 ședințe au avut chiar efect asupra metastazelor de la nivel pulmonar, care au intrat în regresie, atât cele de la nivel pulmonar, cât și cele din ganglionii limfatici. Electrochimioterapia are acest avantaj că post-procedural face ca sistemul imun să recunoască tumora și să aibă un efect de regresie și la distanță. Evident, aici vorbim și de experiența în a selecta cazurile, pentru că, după cum am vorbit, este foarte important ca pacientul să fie într-un moment metabolic optim, adică să poată să reziste actului anestezic. Da? Este foarte important să vină cât încă mai există resurse. Datorită lipsei de popularizare, datorită faptului că aproape inexistentă informație despre această tehnică în mediul medical larg. Sunt foarte puțini specialiști și aici și îndrăzni să zic că îi putem număra pe degetele de la ambele mâini, ca să fiu generos, la nivel național, care știu despre existența electrochimioterapiei și efectele ei. Este o tehnică care merită popularizată. Nu este o cenușăreasă a medicinei, nu este o tehnică, să zic, de ultimă oră, astfel încât să zicem că facem experimente pe pacienți. Este o terapie cunoscută, a căror efecte, beneficii, riscuri sunt foarte bine întemeiate, documentate de o sumedenie de articole și este păcat ca atât lumea științifică medicală să nu beneficieze de aceste cunoștințe, și totodată este foarte important ca pacienții să fie informați de opțiunile lor terapeutice ca să poată să urmeze un tratament corect. Electrochimioterapia este, ca de altfel cum ar trebui să fie orice terapie în medicină, este un sistem multimodal, multidisciplinar, în care trebuie o colaborare foarte bună între multiple specialități. Dacă actul în sine de a face gestul, hai să-i spunem chirurgical, deși e o chestie minim-invazivă, de a introduce electrodul și a da șocurile electrice, revine unor specialități precum dermatologie, chirurgiile în general, chirurgie generală, chirurgie plastică, ORL, ginecologie. Avem nevoie de o colaborare foarte bună cu un medic anestezist care să ne poată pregăti pacientul pentru intervenție, care să poată să ne asigure o anestezie de calitate. Avem nevoie de un oncolog care să ghideze pacientul atât înainte de intervenție, cât și după aceasta, care să cunoască indicațiile clare pentru electrochimioterapie, care să urmărească dozele, pentru că, de exemplu, bleomicinul are o doză maximă până la care poate fi administrată, deoarece provoacă fibroză pulmonară peste o anumită doză. Deci, este un lucru în echipă. Asta e mesajul de luat acasă. Electrochimioterapia nu este o terapie, nu este o medicină făcută de un singur om, ci de o echipă.